Salut cu voi, suntem acum, suntem, nu suntem, o fi sau nu fi. Doi din Ferentari. Stăm pe celula. Ăsta este primul video și voi începe o serie foarte lungă pe YouTube. Comedie. Taci dracu! Pe YouTube. În față, eu, bossul vostru, și în spate, boschetarul veciurilor. Dracu. Hai, schemă, tu te baga mea și pula în timp. Nu mai fi de asta, ori facem ca om nou. Salut fanilor, care n-am niciun fan. Da, să zici. Cel mai fericit părinte, mă simt împlinit când te strâng la piept. Mi-a murit băietul și e supărat omul. Sugea mea-i pun. Cu voi suntem azi, asta este primul video din serie și vom continua cu seria cu niște videouri îndelungate. Adă-și tu mai așa, boss, să mă vadă și pe mine. Mamă, dar... Aici am și tu like disciplu de la o pizdă. 3 rânduri de creier. Boss, hai să vă explic cum e o chestie. Aici am un creier, aici 2 creieri, aici 3 creieri, total 3 rânduri de creier. Știți ce zic? Adică, na, voi sunteți proști. Deoarece că nu răspundeți să lăsați un like acolo și vreo 5 comentarii cum adică 3 rânduri de creier. Știi ce zic, nu? Da. Fanii pe care, dă-te așa, Ah, mai lovit la oul. pe care îi voi avea. Sau poate nu o să-i iau. Ți-ai pus întrebare? Să știți pe acum că acest individ este primul și ultimul video cu el și săracul e prost. L-am cules din canal. Stai, sar dracu ăsta. Ăsta e cel mai mare bandit, cel mai mare boschetar. Și bandit, și boschetar, și retardat, și curvar, vai, dacă te cagi cu tine sar, vai, deci n-am unii să vă arăt eu, că-s dus acum. Așa, măsa, bunixa. L-au dus pe tine la produs. Deci, uite, noi mâncăm să Nu, fă reclamă. Facem Nu dai pe jos, băga mea și pun în tine. Facem reclamă, uitați. Da, vă. Cam atât prin mesare. Vom începe un alt video mâine. Sau neara. Nu prea vreau like-uri. Dacă vreți dați un like. Eu vreau că te apucați. Dacă... Ce prost ți-au, boss? Deci... Eu fac cu ochiul, dar eu am ochelari. Și nu-i cum drag, uite așa. Dați un like acolo la boss. La boschetar. Abonați-vă, share-uri nu dați. Stai, O dați dacă în nu pula dați mea, like-uri, vă mănânc cancerul SIDA. Futeți-o pe masă.